Vezi tot, tu iei tot, dispar valiza, se aude pop, pop. Descoperi interval, paravan, să nu vadă hienele ce putere a. De tenzopuz, de cu morfină, codeină, heroină, să-ți ascund sentimentele de vină. Vino încoace, Cobra 6 nu-ți lasă semne vitale. Plătești cu sufletul prețul vieții tale. Că am fost 6-3, am rămas. Zeus fiind unul dintre ei, Titan coborâ printre lăchei. Acum mi se zice rusul și caută fulgerul precum cugetul. Mi se mi-aude nici tunetul cu Poseidon, treaba-i nasoală. Fratele gânditor, răbdător, caută tridentul, nu are decât o lamă pe pământ, bucătar de profesie, născut pe 7. N-are la aparate 777, Lucky Love ca în Grecia, omul fără depresie, spuma mării Mario lângă mine-i concesie. Sper că Releza până aici și ne sunt cel mai de temut al umanității. Faci ceva greșit, iau cum e pe tărâmul morții. Frații nu mă ascultă tons și încă am speranță că-l voi readuce pe Cronos la viață. Că unui Hades distrugerea divină, ca o mormântului de ani lumină, zeii vor conduce un căcat de civilizație. Trei titani suntem, vom crea o nouă generație.